Bună ziua, fecioarele mele frumoase! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru voi. Etalarea de iubire, bani și sănătate pentru luna noiembrie 2024, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în fecioară. Începem ca întotdeauna cu iubirea, bineînțeles, pentru cei care au deja o relație. Să vedem primele 3 mesaje și apoi vom trece la celelalte categorii. În descriere vă las minutul exact pentru fiecare dintre aceste arii pe care le vom dezbate astăzi. Hai să vedem. Fecioarele care au o relație, să vedem primele 3 mesaje pentru voi. Primul mesaj. Optimism. Ok, frumos. Libertate și dialog intern. La capătul cărților avem condiționări. Pentru unii dintre voi simt că e un bun moment în această perioadă, în această lună, să vă întrebați cu adevărat ce vreți. Pentru că aici văd că unii dintre voi rămâneți într-o relație sau sunteți într-o relație pe care probabil ar fi trebuit să o închideți de mult. Aici au avut loc trădări, ceva vă ține pe loc. Trădări nu neapărat că au existat triunghiuri amoroase, atenție, nu vorbim doar despre asta când vorbim despre trădări. Poate tu pur și simplu te-ai simțit dezamăgit, trădat de partenerul de viață sau se poate citi viceversa, bineînțeles, partenerul tău e dezamăgit de tine, dar încă amână să rupă relația într-un fel sau altul pentru că ceva îl condiționează, da? Această relație este condiționată, îmi vine să spun, din cauza acelor sentimente de trădare. Dar aici ni se spune că e momentul să începeți să fiți mai încrezători, pentru că optimismul înseamnă încredere. Cred că o să fie bine, na, într-un fel sau altul. Fie pentru că mă voi elibera, voi ieși în sfârșit din această relație în care mă simt cumva ca la pușcărie, dar înainte de a lua niciun fel de decizie, ori să rămâi, ori să pleci, aici e vorba despre un dialog intern foarte serios pe care trebuie să-l ai cu tine. No. Sau, cel puțin, cel care s-a simțit trădat în această relație, e un bun moment pentru a vorbi cu el însuși, să vadă cum să-și recupereze, îmi vine să spun, acea încredere în viață, că totul o să fie bine pentru el. Foarte interesant. Hai să vedem ce spune tarotul, să vedem cum putem să combinăm aceste mesaje cu mesajele cărților de tarot. Bineînțeles, țineți cont că nu are cum să coincidă cu situația multor fecioare, așadar, doar dacă rezonează cu tine, poți să rămâi până la sfârșit. Dacă nu, închide video și caută mesaje în altă parte. Împăratul, prima carte. 6 de monede și steaua. Aici e nevoie să facă niște schimbări. Dacă voi... Hai să zicem așa, dacă în această relație se poate ajunge la un pact, putem să vorbim de o reechilibrare, o vindecare a relației, o împăcare, dar e nevoie să se renoveze ceva, să se schimbe ceva. Nu mai pot fi lucrurile ca până acum. Nu știu dacă în momentul de față am avut un flashback, cred că tot la voi am văzut acum ceva luni în urmă, nu știu dacă luna trecută sau în altă etalare pentru fecioară, am mai văzut această situație. E nevoie să se renoveze cumva această, probabil comportamentul. Avem împăratul, prima carte. Mie poate să-mi lase de înțeles că pot exista aici probleme de ego. Pentru fiecare dintre voi, da? Pentru că aici vorbim despre un cuplu. Nu neapărat că unul este cu un ego foarte inflamat sau foarte controlator, posesiv, poate fi și asta. Și aici e nevoie ca cel care se regăsește în această postură a împăratului să încerce să lucreze cumva cu el. Pentru că aici vorbim despre noi
idei care ne pot veni, să putem să ne echilibrăm această energie controlatoare a împăratului. Da? Trebuie să facem ceva nou aici. Cu steaua, steaua vine întotdeauna cu noutate. E momentul să învățăm de ce nu. E momentul să învățăm să ne exprimăm din punct de vedere emoțional. E momentul să învățăm să știm cum să vorbim, pentru că împăratul dă cu pumnul în masă în partea lui negativă. E nevoie de disciplină. Dacă vrem să ne împăcăm cu adevărat și ca această relație să funcționeze într-un mod fluid, îmi vine să spun, și corect, în sinceritate, în corectitudine și așa mai departe, aici e nevoie de disciplină cu împăratul. Indiferent că vorbim sau nu despre ego. Ok. 10 de spade, uite cartea trădării. 2 de monede și 3 de spade. Wow. Da, pentru unii dintre voi a avut loc o trădare tip aventură, probabil. Nu știu care dintre voi cântărește de mult timp ce să fac, să mai stau, cum să mă vindec. Aici au fost multe trăiri dureroase în această relație, care te-au pus probabil pe gânduri, te-au pus într-o cumpănă, te-au pus în... Ești în postura de a alege. Pentru că aici ca și cum, Doamne, parcă nu reușesc să mă vindec. A fost atât de groaznică trădarea, sau eu am simțit-o atât de groaznică, încât nu pot să mă ridic de la pământ. Nu mă pot vindeca. Hai să vedem mai departe. Foarte interesant. Roata norocului. Situația se poate schimba. Luna și pași de cupe. La capătul cărților avem 4 de monede. 4 de monede este cartea condiționărilor, într-un fel sau altul. Sunt condiționat din punct de vedere financiar. Trebuie să rămân aici pentru că nu mă pot descurca singur dacă hotărăsc să mă separ sau să divorțez. Poate fi faptul că nu vrei totuși să pierzi acest partener de viață sau el nu vrea să te piardă și aici vorba despre vreau să mai stau o perioadă. Știu că trebuie să fac o alegere, dar mai stau o perioadă în ciuda suferinței, mai stau că poate totuși reușim să schimbăm ceva. Schimbări se pot produce, dar schimbările trebuie să făcute la un nivel profund emoțional. Nu că indiferent, că aici nu putem, în stadiul ăsta de durere nu se poate negocia, îmi vine să spun. În stadiul ăsta de durere nu se poate face altceva decât să îți faci acest dialog intern, da? Să ai acest dialog intern cu tine, cum am spus mai devreme cu această carte de oracol, în care tu să evaluezi cu adevărat dacă din punctul tău de vedere persoana cu care ești poate sau ți-a demonstrat vreodată că a încercat și și-ar dori să se schimbe. Pentru că aici este foarte subtil, cu luna și pajul de cupe pot fi inclusiv iluzii pe care ni le facem, ne alimentăm din ele, nerecunoscând, pentru că aici e nevoie de sinceritate față de tine însuți, nerecunoscând sau neacceptând adevărul așa cum este. Doamne, am un partener, că este el, uite așa, cu pumnul în masă, că este egoist, narcisist, habar n-am, poate fi orice aici împăratul ăsta. Când știu adevărul, nu mă mai pot
păcălia. Aici mă păcălesc singur, din punct de vedere emoțional, mă simt foarte vulnerabil și cred că în timp se poate schimba ceva. Da. Dar eu tot sufăr și nu reușesc să mă ridic de aici. Sufăr, știu că nu mai pot sta în acest stadiu, știu că trebuie să iau o decizie. Mi-e frică, probabil, mi-e foarte frică pentru viitor, că nu știu ce Dumnezeu îmi poate aduce destinul, poate fi și asta. Dar aici e vorba despre stai de vorbă cu tine. Încearcă să fii cât de încrezător posibil în această viață. De foarte multe ori rămânem în acel concept proverbul ăla tâmpit cu care ne-au crescut, să zicem așa, că e mai bine cu rău decât fără rău. Nu știu dacă e neapărat sănătos pentru unii dintre noi dacă trăim constant în energii de genul ăsta în relația noastră. Aici nu e vorba de faptul că eu pot să-ți dau un sfat. Aici e vorba despre, ok, tu spune-ți adevărul. Vorbește cu tine. Pentru că dacă ai de-a face cu o persoană care, ok, din când în când are și el dreptul să fie egoist, are și el dreptul să stea cu pumnul în masă, dar întreabă-te de ce se repetă o situație care tot timpul te pune la pământ. E ceva ce te pune la pământ tot timpul în relația asta. Unii dintre voi poate aveți de-a face cu un pește, vărsător, berbec sau scorpion. Nu știu dacă neapărat vorba aici să ținem cont de zodie, vorba despre faptul, întrebați-vă care sunt suișurile și coborâșurile din această relație. De ce aveți perioade în care aveți din nou speranță că totul o să fie bine? De ce aveți perioade în care din nou există suferință? Nu e vorba, hai să fac alegerea, gata, acum ne despărțim, fiecare pe drumul lui. Dacă e și nu se mai poate și nu se mai poate, da, nu-ți rămâne altceva decât să evaluezi. Doamne, mai e vreo șansă să se schimbe vreodată ceva între noi? Sau stau și pierd aici timpul de pomană pentru că mi-e frică să o iau cumva de la zero, nu? Cu pajul de cupe. E vorba doar de acel dialog intern care te condiționează, probabil. Ce te condiționează? Evaluează, vezi dacă sunt doar fricile tale, vezi dacă sunt doar iluziile tale pentru care stai în continuare în relația asta în suferință. Nu pot să zic altceva. Da, acest canal pare că este doar despre... Mie mi se arată doar situațiile în care se suferă. Pentru că eu nu reușesc să văd relații fericite foarte des. Da. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Lasă-ți prietenii să te ajute. Până să ajungi la acel dialog intern, poate că nu ar fi rău să vorbești și cu cineva foarte apropiat. Deschide-te către cineva în care tu ai încredere, vorbește despre ce s-a întâmplat în viața ta, vorbește despre fricile tale. Poate există cineva din jurul tău care te poate ajuta într-un fel sau altul. Poți să iubești fără frică, este următorul mesaj. Aici vorbim despre acea încredere că o să fie bine, că poți să o iei de la zero, de ce nu? Ocupă-te de problemele tale de familie. Aici, acest card întotdeauna ne vorbește despre faptul că viața ta amoroasă se va îmbunătăți când îți vei ierta părinții. Nu știu, are legătură familia. Poate că unii dintre voi e ca și cum repetați un tipar a unei relații, a cuiva din familia voastră, nu neapărat a părinților, poate fi orice alt membru al familiei care a avut o relație de genul ăsta, a trăit în suferință, a stat în relația pentru că era condiționat de X factori, depinde de
despre ce ani vorbim, pentru că, bineînțeles, aici, în momentul de față, suntem în 2024. Dacă noi comparăm relația noastră cu relația cuiva din familia noastră, din, nu știu, o relație din 1960, de exemplu, atunci condiționările erau foarte mari. Atunci și dacă erai trădat, n-aveai, domne, ce să faci, că n-aveai unde să te duci, nu puteai să te întreții și așa mai departe, mai ales ca femeie. În ziua de astăzi lucrurile stau diferit. Acum mai auzit și mesaje de genul nu putem să ne permitem să ieșim la restaurant, că avem bani puțini, că, nu știu, salariul e mic și așa mai departe. Sau nu pot să-mi iau viața de la început pentru că nu mă pot întreține singur. Bineînțeles că sunt de înțeles acele situații, că nu suntem tâmpiți și nu suntem absurzi. Ideea este că alegerea pe care trebuie să, sau nu neapărat alegerea, că nu trebuie să alegi, cântărirea, da? Avem balanță. Aici arhetipul balanță, să zicem, în două cărți. Avem steaua, care din nou ne vorbește despre echilibru, și avem roata norocului, care ne vorbește despre adaptabilitate. Dar adaptabilitate prin schimbare. Nu putem să continuăm așa, trebuie să conștientizăm că ceva trebuie să se schimbe și steaua ne aduce, energie de schimbare și roata norocului, și aici vorbim despre să vedem dacă mai putem aici cântăreala pentru a vedea cu adevărat dacă se poate, domne, susține sau nu această relație. Se poate vindeca, se poate trece peste, putem să facem schimbări cu adevărat ca să o luăm de la zero. Nu neapărat să iei decizia, gata, ok, rup relația. Nu, eu nu sunt partidară, sau nici nu știu dacă e corect spus, să rupem relațiile până când nu am făcut tot ce a stat în mâinile noastre. Când vedem că ajungem la un final și nu mai avem ce să mai facem, atunci da, nu ne rămâne altceva decât să rupem relația, dar până atunci să încercăm toate posibilitățile. Nu pot să zic altceva, îmi pare rău, dragii mei, să văd, nu numai la voi, la toate zodiile, în general văd lucruri urâte și îmi pare tare rău să văd numai aspecte de-astea. Bine, dar oricum etalarea este, tot timpul vine cu sfaturi, da? Orice etalare, la orice zodie vine cu sfaturi. Că nu are cum să fie pentru toată lumea, bineînțeles că nu are cum să fie o etalare pentru foarte multe persoane. Da, cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Trecem la cei singuri, să vedem fecioarele singure, care este dinamica din punct de vedere emoțional, amoros, în perioada asta, noiembrie 2024. Hai să vedem. Primul mesaj, cere ajutorul. Da, ego spiritual, foarte interesant. Și iubire romantică. Se aprinde becul. Decide. Foarte interesant. Aici la voi, dragii mei, este vorba despre unii dintre voi. Eu înțeleg și persoanele care au trecut prin relații complicate și s-au săturat și preferă într-un fel sau altul să stea singuri. Înțeleg și aspectul ăsta, bineînțeles. Dar ce facem când cineva chiar își dorește să aibă un suflet lângă el? Pentru că aici avem o dorință. Unii dintre voi vreți o relație, unii dintre voi vreți să aveți pe cineva în viața voastră. Cine nu vă lasă acest ego rănit? Aici nu vorbim despre ego spiritual, nu știu, da, poate, pentru unii dintre voi e ok. Ați crescut, ați făcut o muncă personală cu voi, normal că e normal să crească și ego-ul nostru, să credem că suntem cum să zic, acea muncă personală pe care o facem cu noi ne întărește ego-ul, ne dă un curaj, dar în același timp ne face să
avem, hai să le numim bariere, pentru că ego-ul, de fapt rolul ego-ului în noi înșine este să ne protejeze. Și când ego-ul nostru ne spune, mă, tu ți-ai făcut o muncă, ai muncit cu tine, te-ai schimbat, ai devenit mai, nu știu, mai evoluat, ai evoluat, da? Nu vezi că nu găsești persoane la înălțimea ta cumva, cam asta ne spune ego-ul nostru în momentul în care creștem. E normal să fie așa, dar noi trebuie să și conștientizăm că dacă într-adevăr ne dorim un suflet lângă noi, e ok să lăsăm pe acest ego să nu ne lase să uităm, da? Că trebuie să avem așa cumva pretenții, să alegem pe cineva așa la nivelul nostru, nu? Dar nici să lăsăm să ne aducă aminte că trebuie să căutăm pe cineva la nivelul nostru, dar în același timp să nu ne frâneze în a cunoaște persoane noi, pentru că nu știm niciodată peste cine putem să dăm. Nu se știe niciodată cum se poate ajunge ca două persoane diferite, una crescută, una necrescută, de exemplu, să pupe, domne. Niciodată nu se știe. Și de aia, în cazul vostru aici, văd că este vorba despre a te pune de acord. Aici nu e vorba de a lua o decizie, a te pune de acord între minte și suflet. Încearcă să flexibilizezi un pic această armură pe care ți-a pus-o ego-ul tău. Dacă nu poți, cere ajutorul. E interesantă această carte pentru că nu e vorba despre a face terapie sau a face... E vorba despre a căuta, îmi vine să zic, niște informații care într-adevăr să te ajute să lași garda jos un pic. Ca să dai voie altor persoane să intre în viața ta, să te cunoască, să cunoști persoane noi, indiferent că poate la prima vedere nu că nu sunt pe placul tău. Atenție, pentru că din nou vorbim de un alt mesaj pe care l-am primit, nu mai știu dacă la voi la Fecioare, că nu poți să ieși în oraș cu cineva care nu-ți place. Normal, e foarte normal, nici eu nu m-aș vedea să mă duc să ies în oraș cu cineva care nu-mi intră prin ochi întâi, da? Întâi e vorba de a vedea așa exteriorul și apoi ne dăm voie să ne cunoaștem pe interior. Și nu neapărat vorbim aici de frumusețe, vai, nu știu, 90, 60, 90 sau ce știu eu. Nu, important e să fie cât de cât o persoană normală, da? Hai să vedem ce spune tarotul, să vedem cum putem să combinăm aceste mesaje. Șapte de monede, este momentul să investești într-un fel sau altul, să plantezi ceva nou, da? Gânduri noi. Mintea noastră este fertilă, mintea noastră e capabilă să înflorească, dacă vrei, atât pe pozitiv cât și pe negativ. Dacă până acum în mintea ta ai plantat idei așa foarte stricte, în care zici, domne, eu dacă nu găsesc o persoană crescută la fel ca mine, nici nu vreau să aud, nici nu vreau să mă gândesc. Aici e vorba despre încearcă să schimbi un pic ce plantezi în mintea ta. 8 de monede și să faci munca necesară pentru ca acele noi gânduri pe care le plantezi în mintea ta să dea roade cu adevărat. Îmi vine să spun, nu știu dacă neapărat perfecte pentru tine. E și un soi de efort pe care tu trebuie să-l depui în această perioadă. Efortul de a-ți planta noi idei în capul tău, despre relații, despre iubire, bineînțeles,
Și aici atenția pe detalii cred că este exagerat de mare. La fecioară e normal să fie așa. Dar dacă plantăm alte semințe în capul nostru, probabil că încet, încet vei vedea că nu ți-a servit și poate că nu-ți servește la nimic să fii atât de atent la toate detaliile. Dacă cineva are o scamă pe el, gata, nu-ți mai place, nu știu, habar n-am, zic și o tâmpenie, da? Sau nu-ți place freza, că, nu știu, uite, domne, e prea blondă, na. Sau e, nu știu, uite, are un dinte lipsă, nu știu, habar n-am. Sunt chestii care se pot rezolva. Vorbim de detalii care atârnă foarte mult și aici e vorba despre a schimba un pic, plantează altceva când te uiți în detaliu atât de mult. Pași de bâte. Pașul de bâte este energia celui care își dă voie să experimenteze. Se deschide. Are chef. Are chef, are viață în el. Domne, da. Vreau. Dacă vrei, poți. Ți se spune aici. Cu condiția să plantezi alte idei în capul tău. 4 de monede. Ceva în tine. Ia uite, trebuie să eliberezi. Ceva în tine trebuie să eliberezi. Ce crezi că ți aparține ție? Pentru că aici e al tău acest 4 de monede. E, nu știu, poate nu neapărat idei. Pot fi idei fixe. Dar poate fi, hai să o numim așa, un soi de obișnuință, dacă vrei, în care atât de tare face parte din tine acest ceva, acest tipar, încât îți este foarte greu să te desprinzi de el. Și exact acest lucru ne arată judecata. Toată atenția asta pe detalii, care este foarte specifică fecioarei, perfecționismul pe care îl ai, persoana trebuie să fie impecabilă, poate fi atât pozitiv cât și negativ în noi înșine. Tu trebuie să știi cam ce te ține blocat în acest tipar și să înveți să le liberezi acel ceva. Scapă de el. Nu neapărat în totalitate, cel puțin să nu te mai țină în această zonă crispată, mie îmi vine să zic. Nu știu de ce simt crispare în 400 de monede în momentul de față. Temperanță. Dacă reușești să te eliberezi de acel tipar, de acea crispare, de acea viziune de perfecționist atentă pe detalii, aici lucrurile se vor schimba în tine. Vei reuși cumva să trăiești în pace, îmi vine să zic. Chiar dacă nu găsești pe nimeni așa cum ai tu viziunea în momentul de față al vieții tale, da? Este vorba de a trăi în pace, liber, ca pasărea cerului, să fac ce vreau, cum vreau, să mă văd sau să nu mă văd cu altcineva. Dar aici este vorba despre faptul că încă mai ai nevoie să eliberezi ceva, ca tu cu adevărat să trăiești în pace și liniște cu tine, cu viața ta, cu faptul că vrei sau nu să rămâi singur toată viața. 3 de bâte. Marea Preoteasă și Pași de cupe. La capătul cărților Forța. Aici putem să vorbim despre ego, de ce nu? E o parte din mine, acel instinct de supraviețuire, acel animal pe care îl avem cu toții, care, domne, poate că nu-mi dau seama că l-am atât de activ. Da? Poate îmi place să controlez. Da, fecioarei îi place să controleze, să aibă totul sub control.
Nu neapărat să controleze persoane. Da, sunt, de ce nu? Sunt tot felul de persoane, niciuna nu e ca cealaltă, bineînțeles. Dar fecioarei îi place să dețină controlul, să știe tot timpul unde e fiecare lucru, ce are de făcut în fiecare moment anume. Dar dus la extrem, controlul, da, ne face foarte mult rău. Ne facem singuri rău. Da. Acum, vedem această creștere pe care probabil ai făcut-o. Tot ce ai învățat despre tine, te-ai cunoscut pe tine mult mai mult, tot ce ai învățat despre viață, tot ce ai acumulat ca bagaj de informații, de cunoaștere, pe toate căile nu are importanță, au și va avea, tot ceea ce ai învățat va avea hai să o numim așa, va avea repercursiuni în viitorul tău. Viitorul tău se arată, dacă tu îți dai voie, bineînțeles, se arată în viitorul tău, se arată o nouă relație. Se arată o persoană care probabil va avea o diferență de vârstă și cu care probabil, dacă tu îți dai voie, tot ține de tine, da? Dacă tu îți dai voie, vei putea începe o relație. Nu știm cum va fi relația. Nu știm. Relațiile se construiesc în timp, dragii mei. Aici e vorba despre a îndrăzni să-mi dau voie, sau mă rog, a face eforturile să-mi dau voie să mă deschid către altcineva în următoarea perioadă, pentru că eu mi-am făcut munca interioară, mi-am făcut treaba mea. Important este să mă eliberez de anumite tipare, de anumite fixuri, să nu mai mă uit la scama aia care o are pe cămașă sau la culoarea părului, cum am zis mai devreme, și să-mi dau voie. Și încet, încet, bineînțeles, vedem dacă poate ajunge undeva sau nu la acea relație. Dar se arată o persoană în următoarele 3 luni de zile. Dacă pur și simplu faceți și voi investiția să vă plantați alte idei, alte tipare diferite și să vă descotorosiți de anumite fixisme, aici vedem cum în următoarele 3 luni de zile ai toate șansele să apară cineva în viața ta. Nu pot să zic mai mult de atât. Hai să vedem. Nu mai încerca să fie totul ca la carte aici, cu cartea forței. Eu știu, ești o persoană puternică, ești o persoană care poate de multe ori spui nu mai am nevoie de nimeni, eu sunt bine așa. Dacă ești bine așa și ești împăcat cu chestia asta, această talare nu e pentru tine. Este pentru persoanele care într-adevăr și-ar dori să aibă pe cineva în viața lor. Cândva, nu neapărat acum. Hai să vedem. Cere ajutorul aici ar putea să fie cere ajutorul să te poți elibera de anumite fixisme. Mie doar asta îmi vine aici să spun. Și poate, de ce nu, dacă avem aici un mesaj de decizie, poate unii dintre voi trebuie să decideți dacă într-adevăr mai vreți sau nu pe cineva în viața voastră. Încercați să rămâneți într-un fel sau altul împăcați cu adevărat, sufletește și mental, cu faptul că ți este mai bine să fii singur sau că din punctul tău de vedere ți este mai bine să fii singur. Da? Despre asta vorbim. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Dă-i o oportunitate relației. Dă-i o oportunitate acestei persoane să intre în viața ta. Dă-i-o. Deschide-te.
În următoarele 3 luni de zile deschide-te către a învăța din nou să te apropii de alte persoane. Nu pot să zic altceva. Pentru că Marea Britanie este și ea foarte subtilă, este foarte privată, sau hai să zicem așa, nu privată, cum să zicem, nu mi iese cuvântul acum, retrasă dacă vrei. Preferă să stea singură decât în companie. Compromis. Viața ta amoroasă va atinge un nivel superior de compromis. Se întărește aici. Dacă tu îți dai voie să te deschizi în următoarele 3 luni de zile, vei întâlni pe cineva cu care, într-un fel sau altul, puteți începe relația compromițându-vă fiecare dintre voi. Suflete gemene. O fi vreun suflet pe aici, pe acest pământ, pentru unii dintre voi, dragii mei, care vă caută și voi sunteți foarte, hai să zicem așa, închiși. Și aici e vorba de a vă deschide. La capătul cărților, foarte interesant, avem factori religioși. Această persoană e posibil să fie de o religie diferită de tine. Sau să existe acele diferențe. Tu ești crescut și cealaltă persoană nu. Poate să fie și asta. Foarte interesant. Nu mai am altceva, dragii mei. Deschideți-vă. Chiar dacă nu vă place că are o scamă pe haină. Da. Asta așa, ca să zicem ceva, că na. Fiecare dintre noi știm care sunt reticențele pe care le avem la ce nu ne place sau ce n-am acceptat de la celălalt. Ok, hai să vedem care-i treaba cu bănuții în această perioadă pentru voi. Partea financiară pentru Fecioare în luna noiembrie. Luna. 6 de bâte. Interesant. Și 6 de monede. După o perioadă incertă vine în sfârșit un câștig. Vine hai să zicem așa, o creștere. Vine un succes. Unii dintre voi veți avea parte de un echilibru financiar după o perioadă, poate de ce nu de pierderi, poate o perioadă cețoasă, nu prea mergeau lucrurile și aici te vedem în lumina reflectoarelor, 6 de bâte, 6 de monede, poate atragi din ce în ce mai mult atenția și câștigurile se vor vedea. Cam asta este ceea ce pot să spun. Rege de monede, wow, e cu bani mulți aici la voi, 10 de cupe, dragii mei, mă bucur să văd acest aspect, 9 de bâte, pardon. Este o situație care e ca și cum ești recompensat. Dacă te-ai chinuit în ultima perioadă din punct de vedere financiar, aici se vede că se depășește acea perioadă. Poți să-ți dai voie să dai niște salturi așa, să te bucuri, poți să-ți dai voie. Se termină o perioadă îngrijorătoare pentru voi. Eremitul te-a maturizat foarte tare, 5 de spade, te-a maturizat mult perioada asta și rege de spade, dar în același timp te-a făcut și foarte conștient de anumite lucruri. Poate că înainte erai mai, nu știu, hai să zicem așa, imediat părăseai un loc de muncă. Hai să dăm un exemplu așa. Doamne, dacă nu mi se recunoșteau meritele, dacă nu eram plătit cum trebuie, dacă nu aveam, nu știu, sprijinul
colegilor sau recunoașterea mea ca persoană că fac ce trebuie, cum trebuie la locul de muncă, înainte îmi băgam picioarele și plecam imediat, da? Îmi cer scuze, mi s-a spus că sunt vulgară la săgetători. Bine, adevărul e că am și zis anumite lucruri urâte, bine urâte, da, așa am scos din mine cum mi-a ieșit. Și mi s-a spus că sunt vulgară, da, ok, da, eu respect părerile fiecăruia, asta e, eu mă simt la fel de doamnă, indiferent că mai spun și eu câte o înjurătură sau câte o prostie, asta nu mă face mai puțin femeie sau mai puțin doamnă. Dar na, asta e, accept ideea altora care m-au criticat ca fiind vulgar, nu am niciun fel de problemă. Văzând aici aspectul ăsta, că înainte era ca și cum nu sta la discuție, domne, trântesc ușa după mine și plec de la locul de muncă, ți-a lăsat aici niște învățături destul de... Ai învățat multe, uite, regele de spade, înconjurat de cărți. A fost o lecție usturătoare pe care ai învățat-o probabil la un moment dat, în ultima perioadă. Poate ai făcut același lucru, ai renunțat la un loc de muncă sau te-ai certat acolo cu cineva pentru că asta nu 5-6. Cred că o să trebuiască să îmi pun ochelarii de acum, o să mă vedeți cu ochelari probabil. Pentru că unele cărți nu prea le banghesc așa bine. Da. 6 de spade este un bagaj din trecut, din care am învățat. M-am maturizat în ultima perioadă pentru că am făcut ceva ce probabil de ce nu ne-am certat sau ori m-am certat aici cu persoanele din familia mea pentru că eu căutam un anume succes din punct de vedere financiar și în relație probabil nu mai făceam nimic și m-am certat cu toată lumea pentru succesul meu pe care îl căutam și aici e vorba despre ok, te-a usturat, poate ai pierdut, ori ai pierdut o relație, ori ai pierdut persoane dragi ție, ori ai pierdut un loc de muncă din cauza unei atitudini, de ce nu, egoice, 6 de băte poate fi o atitudine egoică, dar care, dintr-o dată, nu ți-a mai rămas altceva decât să înveți lecția așa cum a fost, usturătoare, și să zici, ok, de acum înainte nu o să mai fac. Nu o să mai am același comportament. Dar este cu câștiguri. Se termină acea perioadă și când se termină o perioadă cu lecția învățată este cel mai bine pentru noi. La capătul cărților avem 2 de monede. Unii dintre voi poate aveți de ales între a rămâne într-un loc de muncă incert sau unde lucrurile nu funcționează foarte bine și a porni ceva pe cont propriu, 6 de bâte, 6 de monede, 10 de monede, 10 de cupe. Poate cu cineva din familia ta. Ai de gând, aici trebuie să faci o alegere. Să pornești pe cont propriu o afacere de familie, de exemplu, sau să mai rămâi o perioadă la locul de muncă. Eu aș spune că poți cu ambele lucruri în momentul de față. Menține-te în ambele proiecte. Deocamdată. Avem 2 regi aici. Regele de monede care e capabil să facă avere, regele de spade care are deja cunoașterea. Poate că tu ai studii înalte, de ce nu? Poți să le pui în practică, bineînțeles. Alături de un alt asociat din familia ta, cu care să pornești o afacere. Hai să vedem. Un mesaj aici din punct de vedere financiar. Ok, a sărit. Au sărit 2. Uite, le luăm că sunt interesante.
În primul și în primul rând, primul pe care l-am văzut a fost exprimare artistică. Poate unii dintre voi sunteți foarte buni în artă, indiferent că aici vorbim aici, avem pe cineva care pictează, nu neapărat să pictezi, de ce nu? Dar e vorba de a face lucruri, a crea lucruri noi, tu cu mânuța ta, tu știi la ce ești bun. Dă-ți voie să pui pune în practică în primul și în primul rând și în al doilea rând scoate în evidență acele lucrări pe care le faci. Și al doilea mesaj este școală. Răspunsul pe care îl aștepți implică întoarcerea la școală. Poate ai nevoie să mai faci niște studii. Sau nu neapărat să te duci la facultate, ci pur și simplu să mai renovezi ceva ca să ai parte de acest succes despre care vorbim. Poate niște cursuri noi sau cursuri de specializare, de ce nu? E vorba despre a învăța ceva. Poate avea legătură cu acest talent pe care tu îl ai, acest talent artistic. Învață un pic mai bine ceea ce tu știi să faci cu mâinile tale, vine mesajul pentru cineva. Cumva trebuie să perfecționezi ceea ce deja zace în tine ca să poți să începi să faci bani din acel lucru. Dar între timp păstrează și locul de muncă. Eu asta simt să transmit. Bun, hai să vedem cu sănătatea care este atmosfera în luna noiembrie. Pentru Fecioare. Trei de spade. 6 de monede, justiția, împărăteasa, rege de cupe, moartea, 7 de cupe, 5 de cupe, cavaler de cupe, la capătul cărților 4 de bâte. Dragii mei, trebuie să aveți grijă ce faceți cu... Ce faceți cu inimioara asta aici? Unii dintre voi ori treceți printr-o perioadă de stres foarte mare, ori ați avut vești proaste din punct de vedere al sănătății, dar aici ține și de conștientizarea noastră. Justiția vine să ne arate anumite aspecte pe care tu poate nu le faci bine și îți afectează în continuare acea problemă de sănătate pe care o ai sau îți afectează pur și simplu, nu știu, uite, ai palpitații, te ia cu sufocări, ești tot timpul cu inima în gât, poate o circulație foarte proastă pentru că ești prea sedentar, poate să fie pentru unii dintre voi. Aici e vorba despre ok, hai să vedem ce nu fac eu bine pentru mine, pentru sănătatea mea și să schimb situația. Da. Dacă sunt sedentar, e clar că trebuie să-mi fac aici un plan. Fac un plan, dar mă țin de el, pentru că aici eu pot să-mi fac plan și ia, uite, următoarea carte, ajung să fac tot ce făceam în trecut. Fac 2 zile bine și după aia iar cad în năravul din trecut. Aici e vorba despre acțiune. Fă-o pentru tine, aici o faci și pentru tine. Scrieți pe o foaie de hârtie o anume rutină din punct de vedere al sănătății, cu o oră, pentru că tu ești foarte minuțios, da? Și puneți-o pe frigider hârtia aia, să o vezi în fiecare zi. Te trezești la ora la care tu crezi că e bine pentru tine, da? După ce ți-ai băut cafea sau ce faci tu în primul moment al dimineții, al zilei, la următoarea oră care tu consideri, da, aici e vorba despre o rutină pe care tu trebuie să ți-o faci, din nou, să-ți programezi, îmi vine să spun, ziua în așa fel încât să nu fii nici foarte sedentar,
să nu fii nici foarte cu inima la gât, să încerci într-un fel sau altul să vezi cum să echilibrezi mișcarea, mâncatul, dormitul, ca să nu te mai, adică să te ții de treabă ca să nu mai cazi din nou în ravul de a repeta și a te lenevi, poate, de ce nu, ca în trecut. Dacă sunt probleme de circulație a sângelui sau palpitații sau tot ce ține de sânge, mergeți și faceți-vă, de ce nu, și o analiză de sânge ca să vedeți dacă sunteți bine cu fierul, cu tot ce, nu știu, alte vitamine care pot într-un fel sau altul să ne facă să ne simțim slăbiți, pentru că aici e vorba despre a mă simți slăbit. Și vezi de ce. Și, în consecință, trebuie să acționezi, bineînțeles, pentru că, așa cum am spus, o faci pentru tine, nu o faci pentru altcineva. Nu mai fi de lăsător. În privința sănătății îmi vine să zic. Hai să vedem. Un mesaj pentru voi. E nevoie pentru unii dintre voi să faceți niște schimbări drastice. Ori beți prea multe sucuri, atenție, avem cupe aici, multe cupe avem. Beți prea mult zahăr, nu știu. Poate ați dat în diabet deja. Sau sunteți pe punctul de a da în diabet. Sau, de ce nu, beți alcool și aici din nou trebuie să vedem, ei, stai puțin, că unde mă duc pe cărări, da? Zic că nu beau mult, dar totuși cred că întrec măsura în anumite momente. Zic așa și o altă variantă, da? Pentru alții trebuie poate fi greutatea prea mare. Din cauza că sunteți sedentari și din cauza faptului că probabil nu aveți grijă la alimentație și la ceea ce beți și cât beți, indiferent că vorbim de sucuri, prea mult zahăr, aici vorbim despre schimbări drastice pe care trebuie să le faci în dietă. Și să conștientizezi că o faci pentru sănătatea ta. Tu guvernezi zona sănătății în această minunată roată zodiacală. Așadar, dacă tu nu dai exemplu, cum ar veni, nu ești un exemplu pentru tine, ca să ne arăți și nouă, celorlalți muritori, avem o problemă. Puneți atenția în corpul tău. Sau fii atent la corpul tău, îți spune acest card. Astăzi gândește-te la ceva ce corpul tău are nevoie și ieri nu avea nevoie de acel ceva. Dacă mănânci în exces sau bei sucuri în exces, gândește-te. Ascultă, observă și pune foarte multă atenție la tensiunile fizice pe care le ai, emoționale, mentale și psihologice din corpul tău. Vezi, am simțit eu aici stres. Pentru unii dintre voi prea mult stres și trebuie să vedeți cu ce vă alimentați de sunteți tot timpul cu inima la gât. Răspunde la aceste necesități ale corpului tău într-un mod conștient. Obiectivul tău este să prestezi atenție corpului în toate formele posibile. Nu pot să zic altceva. Foarte interesant mesajul. Ne confirmă ceea ce am vorbit până acum. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Aveți grijă de voi, dragii mei. Încercați să vă dați seama că o faceți pentru voi. Ne vedem data viitoare. Ceau!